Aici, înainte de a intra, odată ce avem obstacol, ne uităm să nu fie cineva deja băgat. El ne va aștepta pentru că obstacolul este la el, pe banda lui. Îi dăm voie să-și facă manevra deja domnului din față. Și la această intersecție vom face la dreapta. Semnalizăm și acordăm prioritate cui? Drumului cu prioritate, adică din stânga și din față dacă ar fi cineva. Și facem ușor la dreapta. Pietoni nu avem. Înaintăm aici până la vizibilitate din stânga și nu avem pe nimeni din stânga, pe nimeni din față care vrea să facă stânga. Iarăși pietoni și ușor menținem banda noastră. Semnalizăm depășirea mașinilor din banda noastră, asigurându-ne din spate, bineînțeles, că nu e nimeni mai rapid ca noi. Odată ce suntem intrați, domnul ar trebui să ne aștepte și revenim ușor în banda noastră. Aici avem linie continuă, atenție, să nu o călcăm.